Hei, salutare tuturor și bine ați venit la un nou clip. Am auzit la mulți că au cea mai nașpa familie, că nu se înțeleg, că se ceartă, că nu petrec destul timp împreună, că nu le ajunge una, că nu le ajunge alta și tot așa. Problema este că nu aveți timp unii de alții. Acest episod va fi pentru toată lumea, va fi atât pentru copii cât și pentru părinți. Am început episodul cu o concluzie pentru a vă face curioși de ceea ce se întâmplă în familia voastră. Ne place să dăm vina unii pe alții. N-am făcut eu asta. Nu este vina mea. Nu știu ce se întâmplă. Am încercat totul, dar nu e posibil. Să comentăm ce fac ceilalți. Uite pe cum se îmbracă, uite cum arată, uite ce gras e, uite ce grasă e, uite ce slab e. Să ne impunem propriile idei. Nu e bine să faci așa, ar trebui să faci cum îți spun eu, așa este mai bine. Mai ales ne place să schimbăm lumea. Nu e bine să fii gay, nu e bine să nu mergi la biserică, trebuie să faci așa pentru că toată lumea face asta. De altă parte, ne mințim tot timpul, dar avem pretenția să nu fim mințiți. A părinte, dacă îți minți copilul, și acesta te va minți mai târziu, chiar și dacă discutăm despre minciuni mici pe care tu îi le spui precum te-a adus barza. Ne lăsăm conduși de aparențe și judecăm lucrurile sau oamenii din jurul nostru fără să gândim dacă acel lucru este bun sau nu în acel caz de față, ori fără să avem o părere proprie. Dăm exemple eronate, nepotrivite și tindem să punem în valoare lucrurile negative în detrimentul celor pozitive. De exemplu, ca părinți ne certăm copiii pentru notele mici luate la unele materii fără să punem în valoare notele mari luate la alte materii. Iar, ca și copii, ne judecăm părinții că nu ne ajută odată, de exemplu, dacă nu ne-au dat bani odată, îi judecăm fără să punem în valoare faptul că ei ne-au mai dat bani de foarte multe ori înainte. Dar să începem cu începutul. Când doi oameni se iubesc, decid de la un moment dat că este timpul să aibă o familie și un copil. Odată ce copilul a venit pe lume, părinții fac o primă greșeală importantă. Uită de motivele pentru care ei doi sunt împreună și își dedică tot timpul acelui copil. Este bine și recomandat să dedici timp copilului tău, dar trebuie să nu uiți că o familie este formată din mai mulți membri care nu trebuie sub nicio formă ignorați. Mai exact, este recomandat ca pe lângă timpul acordat copilului, părinții să nu uite că sunt împreună din iubire și să petreacă timp împreună, să comunice și să se bucure de timpul petrecut împreună. Mai exact, este recomandat ca pe lângă timpul petrecut pentru și împreună cu acel copil, părinții să nu uite că sunt împreună din iubire și că au nevoie unul de celălalt de comunicare, de timp petrecut împreună. O altă problemă care începe să apară este atunci când copilul începe să se dezvolte și să descopere lumea. Începe să-și cunoască familia, semnificația acesteia, învață culorile, învață lucruri noi, etc. Este acea perioadă în care copilul pune milioane de întrebări zilnice, unele poate chiar foarte complexe și foarte greu de explicat. Acea perioadă în care copilul învață cum să se comporte, cum să vorbească, ce este frumos, ce este urât, ce este bine și ce este rău. De aici începe drumul spre educația sa, dar și spre provocările vieții. Dacă părinții ar da timpul înapoi, și-ar aminti că, mici fiind, făceau în principal lucrurile care le erau interzise și urau momentele în care trebuiau să stea sau erau ținuți închiși în casă. Din acest motiv, vă sfătuiesc, nu le mai interziceți copiilor să facă sau să nu facă ceva. Este simplu să câștigi încrederea unui copil. Poți să-i spui simplu, ai grijă, dacă bagi degetele în priză o să te curentezi și asta doare. Dacă copilul va alege să o facă, va vedea că tu ai avut dreptate. Se va întâmpla asta o dată, de 2, de 3 ori, mai târziu va veni să te întrebe de fiecare dată când vrea să facă un lucru și va avea încredere în cuvintele tale. Dar, dacă tu îi vei interzice mereu lucruri, la un moment dat copilul va refuza să mai vină să se sfătuiască cu tine pentru că va ști că tu îi interzici. La fel și cu ținutul în casă. Copilul are nevoie să-și consume energia, să descopere lucruri noi, să se murdărească, să se lovească și tot așa. Dacă îl vei ține în casă, nu îl vei proteja, nu îi vei face bine. Din contra chiar, îl expui la riscul ca atunci când va ieși să fie expus la riscuri mult mai mari. Tot în dezvoltarea copilului este important ca tu să fii exemplul său. Copilul vede în părinții săi exemplul său suprem și tinde să facă exact ceea ce fac și aceștia.
De asta, copilul încearcă topurile mamei, cravatele tatălui, gesturile părinților și mai ales preia personalitatea acestora prin puterea exemplului. Dacă vrei să ai un copil educat, fii un exemplu pozitiv în viața lui, ajută-l să înțeleagă diferențele dintre bine și rău și învață-l cum să ia deciziile bune. Și nu îl minți, mai ales dacă vrei să ai un copil sincer. Și pentru tot ce am spus, pot să dau un exemplu care cuprinde absolut totul. Este una dintre cele mai complexe întrebări pe care copilul, mai devreme sau mai târziu, le va adresa părinților. De unde vin eu? Nu îi spune povestea cu Barza, pentru că în scurt timp va afla adevărul și va înțelege că l-ai mințit. Poți să îi spui în schimb că mami și tati și-au dorit foarte mult un copil, iar după 9 luni de zile în care a stat în burtica mamei, a venit pe lume. Îi poți povesti ulterior cum se mișca, cum zâmbea, cum mergeai la controale și vedeai fotografii, cum se juca în burtică, cum îi cântai, etc. Așa, copilul tău va simți un atașament mai puternic. Dacă l-ai adoptat însă, și aici poți spune adevărul. Îi poți spune asta într-un mod pozitiv, pe înțelesul său, astfel încât să perceapă adopția ca pe un lucru pozitiv, așa și cum este de altfel. Ca un exemplu, îi poți spune că mami și tati, oricât de mult s-au iubit și și-au dorit un copil, nu au putut să aibă unul. De altfel îi spui că mămica ta nu a putut să te crească, așa că noi am vorbit cu ea, am rugat-o ca tu să fii al nostru și ea a fost de acord. Puteți, ca pe lângă ziua de naștere, să sărbătoriți și ziua de adopție. Și la întrebările ulterioare pe care copilul ar putea să le pună, precum de ce mămica mea nu m-a vrut, fiți creativi, fiți sinceri și pozitivi. Oferiți perspectiva bună a acestor lucruri, iar el o va înțelege și o va trata ca atare. Și timpul pe care îl petreceți lângă copil este foarte important. Vă va ajuta să vă dezvoltați o relație de prietenie și încredere. Ulterior, când crește, încercați să-i susțineți pasiunile și să-l încurajați. Dacă este bun într-un domeniu și mai slab în altul, încercați să-l încurajați să se dezvolte pe ceea ce îi place. Și atunci, viitorul și succesul său vor fi automat garantate. Bun, cred că am vorbit suficient cu părinții. Hai să trecem și la copii. Am auzit la mulți dintre voi că spuneți că am părinți comuniști, că ei niciodată nu mă înțeleg și preferați să vă sfătuiți mai mult cu prietenii voștri decât cu părinții. Nu este ceva rău să discuți cu prietenii despre multe lucruri și de asemenea știm cu toții că sunt unele chestiuni pe care nu le putem vorbi cu părinții. Și diferența de vârstă poate reprezenta o problemă în înțelegere și comunicare. Valabil și pentru copii și pentru părinți, trebuie să ne adaptăm vârstei cu celui cu care discutăm, astfel încât să putem să vorbim pe înțelesul acestuia. De exemplu, nu putem explica matematic unui copil de 3 ani de ce nu avem bani să-i cumpărăm un anumit lucru, la fel cum, ca și copii, nu le putem explica părinților detalii tehnice despre ceea ce, învățăm la informatică, dacă părinții nu au habar ce este la calculator. Oamenii au capacitatea de a înțelege foarte multe lucruri dacă noi alegem metoda potrivită să le explicăm de ce facem sau de ce nu facem anumite lucruri. De exemplu, te-ai apucat de fumat și nu știi cum să le spui părinților. Încerci să eviți o discuție pe acest subiect pentru că nu vrei să-i superi, dar ei oricum vor afla mai târziu. În acest caz, de exemplu, poți să faci o pregătire cu părinții tăi, să le povestești despre anturajul tău și care sunt beneficiile tale pentru că petreci timp cu acei prieteni, să le povestești părinților ce activități faceți împreună, că ieșiți la un film, că vă ajutați la teme, etc. etc. Fii sincer și spune-le părinților tăi atât aspectele pozitive cât și cele mai puțin pozitive. Explică-le că nimeni sau nimic în lume nu este perfect și că toți oamenii din lumea asta fac lucruri bune sau, uneori, mai puțin bune. Când le vei spune că ai început să fumezi, explică-le că nimeni nu te-a împins sau nu te-a convins să faci asta și a fost pura ta curiozitate. Spune-le tot ce crezi că este ok, dar într-un mod plăcut și pozitiv. Dacă nu le vei spune asta, părinții tăi oricum vor afla cândva și se vor simți dezamăgiți, se vor simți mințiți și își vor pierde încrederea în tine. Dacă vrei să ai o relație bună sau mai bună cu părinții tăi, indiferent care este situația actuală, trebuie să realizezi că ai mult de muncă ca să atingi acest lucru.
Trebuie să știi că nu este suficient ca tu să aștepți ca ei să înțeleagă de ce faci sau cum faci anumite lucruri. Încearcă să le explici mereu care sunt nevoile tale, cum iei tu deciziile și să le oferi și exemple care poate ți-ar susține punctul de vedere. Revenind la exemplu cu fumatul, poți să le spui, de exemplu, că și ei fumează, că 90% din tineri fumează și pentru tine a fost o mare curiozitate să vezi ce înseamnă acest viciu. Un exemplu personal este că părinții mei mereu mi-au vrut binele, cam ca toți părinții de altfel. Doar că ei, de multe ori, înțelegeau binele meu ca fiind o protecție exagerată. Nu te juca acolo că o să te lovești, nu te du acolo că nu știu ce, nu fai la altă, tot așa. Eu, în schimb, tot timpul am fost curios și niciodată nu-i ascultam. Când mergeam la bunici, aceștia mă lăsau afară să mă joc și eu tot timpul veneam murdar, mă loveam, ieșeam afară cu gașca. Asta îi supăra pe părinții mei și tot timpul ne certam și toate astea se terminau în pedepse care reprezentau mai multe interdicții. Nu te mai duci la bunici săptămâna asta. Se tot certau și cu bunicii, dar aceștia explicau, e copil, trebuie să se joace, trebuie să-și consume energia, să se murdărească, e copil. Astea toate până am încercat ceva nou. Am început să le explic de ce fac anumite lucruri. Dacă, de exemplu, mă duceam singur undeva departe de casă, le povesteam experiența mea, le povesteam de ce am făcut acest lucru, cum am descurcat să ajung teafără înapoi acasă și le transformam toată frica într-o încredere din ce în ce mai puternică. Crescusem și mai stăteam cu prietenii până seara târziu uneori. Părinții mei erau complet împotriva acestui lucru. Le-am explicat că am nevoie să petrec timp cu prietenii, le-am povestit ce activități facem împreună, ce pasiuni ne leagă și de ce petrecem așa mult timp. După câțiva ani, au înțeles aceste lucruri. Presiunile din partea lor au început să scadă. De asta îți spun, dacă te înarmezi cu răbdare și încredere, cu siguranță relația dintre voi se va îmbunătăți. Iar, ca o regulă de aur, pot să spun că dacă tu ai o pretenție, trebuie să și o oferi. Vrei înțelegere? Trebuie și tu să înțelegi. Vrei comunicare? Trebuie și tu să fii open-minded. Vrei bani de la părinți? Trebuie și tu să contribui cu ceva. Vrei ajutor? Trebuie și tu să ajuți. Totul este simplu. Nimic prea complicat ori prea complex. Câștigă tot ceea ce ai nevoie. Încrederea celorlalți în tine, comunicarea, înțelegerea, etc. Iar dacă ți se pare greu, trebuie să înțelegi că asta o faci tot timpul, chiar dacă de multe ori nu realizezi acest lucru. Ca să câștigi încrederea prietenilor, trebuie să nu-i dezamăgești, să-i ajuți la nevoie. Dacă vrei încrederea profesorilor, trebuie să le satisfaci unele așteptări, cum ar fi note mari, prezență, etc. Ca să câștigi încrederea șefului tău, trebuie să demonstrezi că ai abilitățile necesare, că vii la muncă, că îți dai silința și că ești profesional. Anyway, ca un scurt sumar pot să-ți spun că totul este simplu dacă nu e imposibilul în drumul pe care vrei să-l urmezi. Trebuie doar să vrei. Știți că în clipul trecut v-am promis un film horror. De asta mă pregătesc intens de filmări. Mi-am pregătit deja parte din echipamente. Mi-am luat lumini, macara de filmare, sonorizare. Mi-ar plăcea să-mi spui care este filmul tău horror preferat. Poți să lași asta în comentariu. Și nu uita, la 1000 de abonați postez primul meu film horror. Și, pentru că toți suntem aproape de sărbători, în clipul următor voi discuta despre semnificația sărbătorilor în viziunea mea. Dar, până atunci, nu uita să-mi dai un like, share și subscribe și să-mi răspunzi la întrebarea tu de Crăciun ești mai bun? Dacă te filmezi în timp ce răspunzi la această întrebare, nu uita să-mi trimiți videoclipul tău la adresa de e-mail din descriere. Până atunci îți urez o zi cât mai plăcută și pa!